Membru de onoare al Academiei Române, profesorul Constantin Bălăceanu Stolnici a trecut astăzi la cele veșnice. Cu rădăcini boierești, academicianul s-a născut în data de 6 iulie 1923 la București și a urmat cursurile Facultății de Medicină, devenind medic neurolog și doctor în științe medicale. A desfășurat o bogată activitate didactică la catedrele de anatomie și neurologie ale Institutului de Medicină din Capitală și a fost profesor al Universității Ecologice, unde a predat cursuri de geriatrie, neuropsihologie și istoria culturii. La ultima sa aniversare, din data de 6 iulie 2023, marele profesor a arătat că cel mai mare sprijin în cei 100 de ani parcurși i-au fost credința, deschiderea pentru cultură și înțelepciunea. Trebuie să încep prea mulțumit Dumnezeu pentru tot ce a făcut pentru mine. Pentru că m-a creat, pentru că mi-a dat părinți extraordinari care m-au educat și care m-au datoresc totul și care chiar acum, după 100 de ani, le mulțumesc și le sunt recunoscător. Pentru că mi-a dat o familie solidă în această perioadă în care familia este disprețuită, este aruncată la coșul de vechituri, deși de zeci de mii de ani a fost structura care a menținut stabilitatea și a asigurat evoluția societăților umane. Am mai avut un ajutor în privința aceasta. Faptul că am avut o largă deschidere spre cultură. Părinții mei, bunicii mei, cu ajutorul și al marei biblioteci care aveam la Stolnici, care a fost creată de bunicul bunicului meu, marele Ban Bălăceanu, și distrusă de comuniști, am avut o posibilitate să cunosc marea cultură. Să știți, oriunde veți merge, un om cultivat este altceva decât un om necultivat. Deschideți viața spre cultură. Omul este singura ființă de pe planeta noastră care creează și consumă cultură. Creați și nu puteți toți crea, dar consumați cultură. Vă deschide o viață, vă îmbogățește posibilitățile de gândire, vă dă și o anumite satisfacții pe care altceva nu vă dă. În mesajul de condoleanțe transmis cu acest prilej, prefericitul părinte patriarh Daniel îl numește pe academicianul Constantin Bălăceanu Stolnici un aristocrat și un promotor al științei românești. Am primit cu tristețe vestea trecerii din această viață în ziua de 20 august 2023, la venerabila vârstă de 100 de ani, a distinsului academician Constantin Bălăceanu Stolnici. Autentică personalitate intelectuală, reputat medic-neurolog, profesor universitar de neuropsihologie și anatomie a sistemului nervos, membru al Academiei Române și al Academiei de Științe Medicale din România, personalitate științifică marcantă pentru generații de medici și intelectuali români, provenind dintr-o ilustră familie boierească a cărei amplă istorie împletită cu istoria țării a consemnat-o în lucrarea Saga Bălăcenilor, venerabilul academician rămâne și autorul unei opere științifice care a îmbogățit real spațiul cercetării medicale și interdisciplinare din România. În calitatea sa de harnic academician, de efort testamentar al așezămintelor brâncovenești, Biserica Domnița Bălașa, de membru temporar al Adunării Naționale Bisericești și al Consiliului Național Bisericesc al Bisericii Ortodoxe Române, domnul Constantin Bălăceanu Stolnici a promovat patrimoniul cultural național și filonul lui creștin, subliniind constant relația firească și benefică dintre biserică și academie, dintre credință, rațiune și cultură. Cu profunde sentimente de compasiune pentru urmașii săi, pentru prietenii și colegii din Academia Română, ne rugăm Domnului Iisus Hristos, Cel ce este învierea și viața, să ierte și să odihnească sufletul academicianului Constantin Bălăceanu Stolnici în lumina, pacea și iubirea preasfintei trăimi, veșnica lui pomenire din neam în neam. Academicianul Constantin Bălăceanu Stolnici a fost decorat cu Ordinul Steaua României în grad de cavaler, Crucea Patriarhală, Medalia Regele Mihai I pentru loialitate și a fost laureat al Marelui Premiu al Societății Franceze de Sinteze Înalte.